Fostul președinte al clubului Pandurii susține că noul CSM Târgu Jiu nu are logistica necesară funcționării domeniului sportiv. Asta deoarece bazele sportive aparțin clubului aflat în insolvență. Clubul sportiv municipal s-a înființat cu alte activități sportive decât fotbal. Mai mult decât atât, eu sper să găsim cea mai bună colaborare, mai ales pentru centrele de copii și juniori, dar acest club sportiv, până în 2035, nu ar avea, din punct de vedere fotbalistic, logistica necesară să poată să desfășoare activitatea, fiindcă până în 2035 toată baza sportivă este a clubului sportiv Pandurii. Ceea ce nu înțeleg nici aleșii locali, nici primarul Romanescu, care spunea că e mai bine falimentul decât activitatea și ieșirea din insolvență, că în 3 ani de zile ar fi ajuns. Din păcate, domnul Mititelu n-a știut că cerea lecții de la dânsul, că nu ajunge de 4 ani și nici Steaua. Este aceea că până în 2035 tot ce se întâmplă pe baza sportivă din Târgu Jiu este sub autoritatea clubului sportiv Pandurii Târgu Jiu, indiferent dacă sunt în activitate sau în faliment. Cu atât mai mult dacă sunt în faliment. Între timp, fostul club Pandurii Târgu Jiu dă înainte cu procesele pentru recuperarea sumelor restante de la membrii fondatorii. Miercuri va avea loc un nou termen în dosarul cu primăria municipiului Târgu Jiu. Mâine este procesul privind plata utilităților de către municipiu în conformitate cu acel contract de comodat. Valoarea pe care noi o avem acum estimată e la 11 miliarde și în același timp este cu Agenția Fiscală din Gorj, care în 2014 instituie un control și împovărează clubul cu 24 de miliarde de lei bani care, printr-o decizie, soluționarea contestației a fost suspendată până la finalizarea tuturor proceselor care exista între club și cei care au condus clubul. Deci, dacă mâine vom avea câștig de cauză, deja în buletinul insolvenței suma de 17 miliarde de lei ai celor de la finanțe a fost trecută sub condiție, drumul este mai ușor pentru Pandurii Târgu Jiu. Pandurii Târgu Jiu a acționat în instanță și Complexul Energetic Oltenia, dar și Consiliul Județean Gorj.